Dacă vrei să te poziționezi premium, ai nevoie cel puțin de un site ca acesta. Hai să-ți arăt câteva elemente. În prima parte a site-ului am prezentat showroom-ul, în formatul acesta video. Showroom-ul care este compus din materialele pe care Floors for You le pune la dispoziție, atât în zona de fațadă, cât și partea de pardoseală. Totul este din lemn și un lemn de foarte bună calitate. Vedem două tipuri de meniuri, unul corporate, care implică partea aceasta de companie, servicii și apariții media, și unul cu produse, categorii de produse, astfel încât să ajungi atât ca arhitect cât și ca client final, din prima, la informațiile dorite. Vedem mai departe povestea fondatorilor, cei cu care intrăm în legătură de multe ori atunci când vrem să vorbim cu Floors for You. Sunt cei mai experimentați în acest domeniu și oferă o consultanță de foarte bună calitate. Și nu în ultimul rând produsele, din care poți selecta încă din prima pagină, poți alege niște modele, niște texturi, culori de parchet, culori de dec. Și în felul acesta am căutat să prezentăm tipul acesta de produs. Atât showroom-ul, cât și produsele, cât și în ultimă instanță tipuri de lucrări pe care le poți face cu aceste produse. Așa că te invit pe Floors for You și să-mi lași feedback-ul tău în rubrica de comentarii.